Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou clip. În acest episod ne apucăm de mașină și voi începe cu mașina, cu caroseria întâi. După ne apucăm de motor. Deci să luăm trusa am spus. Hai mai ia trusa. Așa. Începem de aici din față. Luăm subframe. Așa. Trebuie să-mi apară bifatul. Cheia de... Eu nu mai știu ce cheie trebuie. 12 9 10 10. Apăsăm pe ca să se mute. Dacă chestia aia e în jos de la cheie, desface șurubul, dacă e în sus strânge șurubul. Cred că știți chestia asta. Are 4 șurubele. Are unul pe aici. Hai mă. Așa. Unul în partea asta lantă. Unul în fața aici. Așa. După venim cu chestia asta. String rack. Nu prea știu eu cum se spune în engleză corect. Cred că nu, mă. Nu prea mai știu așa bine ce cheie trebuie la șuruburi. Unele din ele le știu, le-am învățat. Am jucat de multe ori jocul ăsta. Unele nu mai le știu așa bine. Acum luăm asta. Cum se cheamă? Wish bone fără e front right. Și asta e left, dacă nu mă înșel. Așa. Și pe partea stângă nu mai pun mașina pe grip. O lăsăm așa să facă. 9 noi. 8. Parcă 12 era. Sau 11. Nu. 13? Nu. 14. Nu. 15 n-are cum că nu cred că este cheie. Șurub de fapt de 15. 7? 8. Că le iau pe toate. 9. Doar noi 5. Sau 6. Păi 6? Nu cred că am nimerit eu. Păi luăm 10 din nou. 10. Ești bun? N-am nimerit. Urec pe șurub. Așa. Strângem șurubele. Câte două la fiecare piesă. Așa. Acum. Astea pe spate. Asta tot pe spate. Pe față. Astea nu. Vin astea. Parcă trebuie să ai roata desfăcută. Adică să nu ai discul și astea. Dar nu mai știu. Parcă numai discul nu trebuie pus. Deci nu mai punem. Dar de fapt... Nu mai știu. Parcă asta vine întâi, nu? Și apoi e discul. Dar deci parcă discul nu mai trebuie pus. Doar ca să putem strângem șuruburile când o fi. Ăsta parcă are un șurub de desubt aici. Dacă nu mă înșel. Cheia de 12.
Așa, luăm și ăsta. În partea stângă. Da, 12. Strângem frumos. Și partea asta la fel. Hai mă. Doar un șurub are din câte știu eu. Așa. Ce mai avem? Astea... Parcă și astea vin. Da, vin aici. Dar nu nimeresc. Pentru că trebuie pensie de motor. Nu, astea... Vin întâi astea. Vin arcurile. Suspensia. Așa. Aici 9. Aici 10. Ok, de 10. Strângem aici. Uitați, funcționează suspensia. Luăm și pe partea asta. Așa. Oh, pătulește-te. Strângem frumos șuruburile. Așa. Vreau să avem cheia de nouă. Dar vine asta. Valve shaft. Dar nu mai știu cum mi se spune în română. Discurile nu. Că pentru că vine asta și trebuie desfăcute. Asta. Steering rod front left. Dar cred că trebuie să strângem toate șuruburile alea ca să vie. Ba nu. Hai mă. A apărut bine mai înainte. Probe fat. Cum nu mai apare. Hai mă, dar cum? Doar așa vine. Și vine undeva pe acolo. Prinsă. E? În zonă. Deci acolo vine. Ce cheie era? 11. 12. Așa. De ce vine asta prins? Da, aici e direcția mașinii cum ar veni. Punem și asta. Mă. Așa. Asta nu le strângem. Ce mai avem de pus? Asta... Ăla nu, ăla e... Trunchiul la volan? Cum e, nu știu, chestia unde vine volanul, nu știu cum se spune. Asta avem pe spate. Da, luăm și punem pe spate. Asta e pe dreapta. Hai mă. Așa. Nu mai știu ce cheie trebuie. Hai. Închide omul metru ăsta. Așa, o punem aici în spate. Luăm cheia de... Da, de fapt să ducem în partea asta. Și celălalt. Trail arm. Hai mă. 9. Am luat 8. 9. 10. 8. Ia mă, nu știu dacă nu... Dacă nimeresc eu.
Sau dacă nu e cheie sau nu nimeresc pe șurub. Dar nu, cred că e bună cheie. Ce cheie ai, mă? Nu nimeresc deloc. Ah, 9, 7, nu, 6, nu, nu-ți place. 5, la fel. Mai le-am dat 8. Mai ești nebun, nu nimeresc. 9. Are... Nu nimeresc. 10. Nu. 11. Stau o jumătate de oră la nebunia asta că nu nimeresc. Opa! 12. Bă, eram eu sigur. Nu eram așa sigur, da. Trebuie să ne nimerești perfect pe șurub. Ca să-l iei. Eu dădeam numai pe uliță. De pe uliță nu mai apare nimic. Dau înăuntru pe șurub. Are câte 2 șuruburi. Cam înaptează. Așa. Luăm... Da. Butucii. Asta 13 dacă nu mă înșel. What? Nu e 13. Atunci e 14. Așa, punem și în partea asta la fel. Frumos. Ce mai avem? Șoc. Șoc. Șoc, șoc, șoc. Așa. Arcurile. Punem întâi arcurile. Și apoi șocul. Șocul invers vine pe zona aia pe spate. Nu știu dacă nimeresc eu. Asta e dificil de pus. Are obținut într-un fel. Hai mă, sau în față? Nu, în spate. Poate nu mai știu eu să-l montez. Nu, că așa e partea de sus. Nu scrie pe stânga sau în dreapta. Deci nu contează partea. Dar nu nimeresc deloc. Întâi ăsta. Să fie întâi ăsta de ăștia în carcă nu mai poți. Să-l pui. După ce ai pus ăsta. Noi. Vine întâi. Tu nu vine ce? Sau vine aici în față? Eu nu mai știu. Nu mai știu, băieți. M-am jucat jocul ăsta de te ori de nu mai știu. Să vedem, mă. Sau ceva, un motor. Să fie la cu barca așa de tare, se aude? Este unul pe lac care merge cu barca. Dar se aude aici, așa, aproape lângă mal. Uite-se. Nu știu dacă îl vedeți. Trebuie să ies acum de pe copac. Uite-se. Uite, tare. Tare se aude. Face noapte. Dar
Tot bine, mașina, nu ce să zice, într-o parte. Așa. Jos parcă era... De 9 sau... Nu. 8. Nu. 7 sau 6. Că oricum le luăm toate la rând era. 6. Așa, dar să-l punem și în partea... n-am dus. Dar nu am... Arco. Punem și în partea asta arco. Pac. Nu, să luăm din partea asta. Așa. Da, vă trebuie aici în față. Uite-vă acolo în spate. La fel, strângem, are două șuruburi aici. Și mai are un șurub în portbagaj. Cheia de 12. Așa. Mai are un șurub aici. Stai, mă, nu te urca în portbagaj. Așa. Cam ruginită mașina, dar e. Pe spate am pus. Ăla nu. Astea spuse. Cred că se încarcă. Dăm bordul jos. Astea le lăsăm. Asta nu mai avem ce face cu el. Deci facem un pic de ordine. Farurile, stopurile. Dăm mai departe. Deci mai facem cât să mai vedem un pic din mașina. Ce să mai punem? Da, să mai punem portbagajul. Hai, mă. Pac. Nu sări. Așa. Parcă cheia de 6 sau 5. Voi satana! Da, poftim. Am dat cu genunchiul. Cercare. Hai, mă. Cercarea numărul 2. Așa. Strângem portbagajul ca lumea. Bun. Ce mai? De fapt, în partea asta. Hai, mă, n-ai tu să sari un pic. Ce să mai luăm? Uși? Nu. Pentru că mai intra în mașină și nu vreau. Să spunem astea. Fender right. Scurs la o mașină normală. Parcă nu e, e tot așa la o mașină normală. De exemplu are... de exemplu e goală. Aici înăuntru. Cum e aici? Goală. Și vine așa o tablă de asta deasupra. Parcă mai are ceva. Nu cred că așa vine în realitate. Sau poate chiar așa vine. Asta era 5 sau 6 cheia. Ei satana! 5 dar. Ia cam și o muscă. Așa strângem. Parcă 5 șuruburi are. Sau 6. Are 3 aici. Și mai are unul aici. Hai, mă. Mai are unul aici. Cred că atâta. 5 are, dar... Așa. Luăm și ăsta. Pe partea stângă. Tragem frumos.
Așa. Satana. Hai mă, cazi. Te-am strâns în două șuruburi. Strângem pe asta de sus, că dacă nu vrea să stea. Așa. Strângem și aici. Și aici. Și alea deja se rasau de ele. Așa, mai este unul aici. Ce să mai... Prindem și noi lumina. Punem bumperul. Și bumperul are... Are aici două șurubele. Parcă de 8 trebuia. Luăm și noi trusa. O punem aici. Strângem frumos. Șurubelele. Așa. Punem și para spate. Pac. Are aici unul. Hai mă. Așa. Mere unul aici. Și gata. Ia. Săritură de mare performanță. Luăm... ce să luăm? Luăm și grila. Da, să punem și grila. Parcă cheia de 6 trebuie. Sau 7. 7 parcă. Da, de fapt, grila... Nu mai. Pentru că, dacă din câte știu, când punem farurile în grila, nu trebuie pusă. Trebuie întâi farul și apoi grila. Dacă nu poți să dai farurile jos. Tegaia. Mergem. Să spunem și stopurile pe spate. Alea oricum nu se prinde șuruburi. Astea au? Nu, am crezut că contează partea în care le pui. Da, nu contează. Așa. Au și ăsta. Parcă arată un pic altfel. Mă disperă găza asta. Mergem până la unchiul nostru, pentru că are chestia aia de pus pe mașina pe portbagaj. Mă știu cum îi spune. Logo, sticker. Asta, turbo. Diesel, turbo. De fapt, e pe benzină mașina, dar e diesel. E diesel că scoate mult fum. Așa. Parcă mai arată un pic altfel. Pac. Ce ai? Că deja e altfel, e mai frumoasă. Da, am cumpărat data trecută, parcă în primul sau al doilea episod, niște spray-uri. Asta e culoarea mașinii cu care vine ea, alesă din meniu. Da, opa. Ce ai, bă, că e altfel. Arată mai bine. Arată... Nu mi-apare. Aici, car, body. Arată mai bine, parcă. Îi maschează, da, arată mult mai bine acum. Ce ai? Față ca culoare care vine ea. Dar cred că acum nu mai prea mai contează așa culoare cum o lege meniu. Pentru că ai spray-urile cu care modifici mult. Înainte nu erau adăugate
că s-a lansat la începutul jocului și trebuie doar să folosești mașina la fletare. Dar acum... Nu, cred că mai contează. Așa. Punem înapoi. Nu s-a gătit, nu s-a gătit. Ce culori am mai luat? Și... Am mai luat și negru. Mă lăsăm spray-ul comună, mă dau cu spray. Dăm și bani părul ăsta. Da. Mult mai bine. Pac. Da să băgăm o bericică. Am omorât găzea. Hai mă. Așa. Da să dau și grila. Așa. Dăm și filtru de aer. Sau să dau cu albastru filtru? Nu, îl dăm cu negru. Nu. Aer filtru. Și dăm și blocul. Așa, astea două se mai pot da. Și parcă se mai poate ceva de la motor. Ăsta. Rocker cover. Așa. Parcă și asta. Da, și asta. Rotița. Dar cred că rotița... Iar stă mai bine cu un albastru. Da, este mai bine. Și facem și din aia, aer, filtru de aer. Facem tot albastru așa. Cred că atâta. Nu cred că se mai vopsește altceva dacă nu mă înșel. Luminiți. Ne dăm luminițele de Crăciun. Așa. Adunica de bine. Mamă, nici nu se mai vede în casă. Da să aprindem luminițele. Să vedem și noi ceva. Așa, închidem aici. Ăla cu barca non-stop se aude. Așa, mamă, am avut un mix pipe. Așa. Facem o băiță. Gata și băița. Închidem becul. Așa. Da să băgăm niște macaroane cu brânză. Bem și noi niște apă, băgăm capul prin perete. Deci merge să bei multă apă. Chiar dacă nu se sete. Mergem și noi afară la o țigară. Facem nevoile. Din nou. Ne scadă și nouă stresul acolo. Suntem stresați. Că n-am nimerit cheia la șurub. Dar se aude la cu barca. La cu barca chiar se aude. Mă, dar mă omoară musca asta. Hai bă cu spray. Gata? Plecat? Nu mai dau o dată. Mai dau de fiu sigur. Așa. Închidem ușa. Închidem lumina aici. Prindem lumina aici. Închidem aici.
Închidem ușa, că vine bau-bau. Și hai că se vede să mă bag la somn. Băgăm la somn că avem full bara. Vinerea. Vinerea este poliția pe drum, dacă nu mă înșel, vinerea și sâmbătă. Unchiul nostru nu a venit. Sau? Sau a venit? Nu văd. Nu a venit, din păcate. Să vină odată să ne aducă și nouă dubița cu mașina mai ca lumea. Mașina, bă, vezi că arată bine. Chiar arată bine. Am ce să zic. Chiar arată bine mașina. N-am ce să zic. I-a schimbat total aspectul, cum îi zice, vopsea asta, nu? Opa. Plecat un pic portbagajul. Nu, mă. Plecat un pic portbagajul aici. Plecat un pic. Așa. Cred că aici încheiem și noi episodul. În episodul următor... în episodul următor, cred că mergem până la Temo. Cred că mai facem vreo 2 cumpărături. Se apropie ziua de sâmbătă, unde trebuie să mergem și noi la club. Că na, așa e frumos să mergem și noi la club, să ne distrăm una alta. Și acestea fiind spuse, la revedere, pa!